Restaurantul La Belle Époque din centrul Bucureștiului strălucea în seara aceea de noiembrie cu o eleganță subtilă care atragea elita capitalei. Lumânările pâlpâiau pe mesele acoperite cu fețe albe imaculate, iar sunetul discretului pian crizi o atmosferă de rafinament. Era vineri seară, ora 19:30, și rezervările erau complete pentru următoarele 2 săptămâni. Elena Popescu, o femeie de 42 de ani cu părul castaniu prins într-un coc simplu, se opri în fața intrării restaurantului. Îmbrăcată într-o jachetă gri modestă și cu o geantă practică în mână, studie meniul afișat în vitrina elegantă. Prețurile îi făceau să înghită în sec: 280 de lei pentru o antipastă, 450 de lei pentru preparatul principal. Pentru o profesoară pensionară ca ea, era o sumă enormă. În interior, cheful Gabriel Ionescu, un bărbat în vârsta de 45 de ani, cu experience de 20 de ani în gastronomie, superviza ultima preparare pentru serviciul de seară. Cu înălțimea de 1,85 metri și o postură impunătoare, Gabriel își construise o reputație impresionantă în industria culinară românească. Restaurantul său câștiga an de an premii pentru excelență și inovație. Elena respira adânc și împinse ușa masivă de lemn. Interiorul lui îi era încărcat cu arome sofisticate, trufe, vin vechi și notes de lavandă. La intrare, Mihai Cristea, metre d'hotel de 38 de ani, o măsură cu privirea din cap până în picioare. "Bună seara, doamnă," spuse Mihai cu un zâmbet profesional care nu-i ajunge la ochi. "Aveți rezervare?" Nu am rezervare," răspunse Elena nervos, "dar am speranța că poate avea un loc liber. Astăzi este o zi specială pentru mine." Mihai își înăspri expresia. Clientela restaurantului era compusă din diplomați, oameni de afaceri influenți, vedete din industria entertainmentului. Nu era obișnuit să vadă persoane îmbrăcate atât de simplu, solicitând o masă. "Doamnă, îmi pare rău, dar toate mesele noastre sunt ocupate pentru această seară. Poate doriți să încercați unul din restaurantele de pe strada următoare? Sunt sigur că veți găsi ceva potrivit bugetului dumneavoastră." Elena, simți cum mi se înroșește fața. "Înțeleg că nu am rezervare, dar am văzut că sunt câteva mese libere și în privința bugetului pot să plătesc." "Doamnă," continuă Mihai cu un ton paternalist, "datorită standardelor foarte ridicate ale restaurantului, avem o politică strictă. Această locație servește exclusiv clienție selectă. Sunt convins că nu doriți să vă simțiți inconfortabil." În acel moment, Gabriel ieși din bucătărie să verifice serviciul, observă discuția dintre Mihai și Elena și se apropie cu pașii fermi ai cuiva obișnuit cu autoritatea. "Se întâmplă ceva aici?" întreabă Gabriel, vocea plină de autoritate. "Chef Ionescu," răspunde Mihai. "Această doamnă dorește o masă, dar..." Gabriel o examinează pe Elena cu același tip de evaluare pe care o aplica ingredientelor în bucătărie. "Doamnă, mă înțeleg cu Mihai. Restaurantul nostru funcționează cu criteriile mult specifice. Clientela noastră este, cum să spun, la un anumit nivel social și economic." Elena simte o combinație de rușine și indignare. "Domnule, nu înțeleg. Am venit să iau masa la restaurant, nu să fiu judecată după haine." "Să fiți realistă," răspunde Gabriel cu superioritate. "Uitați-vă în jur. Vedeți aristocrația bucureșteană, directori de corporații, personalități din arte. Unul dintre clienții noștri de seară este ministrul culturii. Pur și simplu nu se potrivește cu atmosfera pe care o menținem." Gabriel își îndreptă umerii asupra Elenei. "Am construit acest restaurant de la zero. Fiecare detaliu este calculat pentru a oferi o experiență exclusivă. Nu pot permite ca nimic să perturbeze această armonie." Elena luptă cu lacrimi de frustrațiune și umilință. "Am sperat că în 2024 oamenii vor fi judecați după caracter, nu după aparențe." "Este vorba de mai mult decât aparență," răspunde Gabriel fără empatie. "Este vorba de belonging aici. About understanding fineaza acestui nivel. Vă recomand să încercați crăciutul din colț. Sunt sigur că veți găsi ceea ce căutați acolo." Elena simte că nu mai poate suporta această umilință. Cu demnitate cât mai mult reușește să adune, spune: "Vă mulțumesc pentru claritate. Îmi pare rău că am deranjat armonia restaurantului.
Se întoarce să plece, dar Gabriel added, pentru viitor, doamnă, poate ar fi util să understand că anumite locuri rețin anumite standarde. Elena iese pe ușă, feeling complet umilită și nevrongrită. În cold novembriei aer, ea dă seama că sunt câțiva clienți care o priveau prin ferestre cu expresii de compasiune și awkwardness. Dar, în interiorul restaurantului, Mihai observă cum clients murmur între ei about incidentul. Unele dintre faces arătau disapproval față de modul în care Gabriel havia handled situația și pentru cei care ați simțit vreodată discriminarea based on appearance, dați like acestui videoclip pentru că înțelegerii durerea de a fi respins nedrept și abonați-vă să vezi incredibila desfășurare a acestei povești. Nu uitați să active clopoțelul pentru notificări. Elena stătea pe o bancă near the restaurant, încă trembling de la umilint encounter. Cu mâini shaking, a scos telefonul și a apelat the number cel mai important din viața ei. Adrian? Sunt Elena. Dragă, cum a fost dinner? Ești happy cu restaurantul pe care l-am recomandat? Elena struggle să control emoțiile. Adrian, nu am putut prânzi acolo. What happened? Something wrong cu rezervarea? Nu aveam rezervare. Și când am încercat să cer o masă, Elena povestește întregul incident, vocea trembling through every word. Described cum a fost privită, cum i s-a vorbit, cum a fost respinsă because of the way he looked. Explică despre Gabriel Ionescu și atitudinea sa condescending about how the entire experience a fost devastating. Adrian listened in complete silence. Elena can feel tension building at the other end of the line in deep inning pauses între her words. Elena, tell me exact. Numele restaurantului, La Belle Époque, pe calea Victoriei, long pause. Și numele chefului din nou, Gabriel Ionescu. Adrian, really, don't worry about it. Maybe they were right. Poate că nu belong acolo. Elena. Vocea lui Adrian devine still cold. După 28 de ani de căsătorie, should ști că nimeni nu-mi treated my wife acest mod și get away cu el. Adrian, please nu-mi fa scandal. It's embarrassing enough. Dragă, îți încredință în mine. Vor learn că familia mea merită respect. I'll be there in 30 minutes. După ending Lamada, Elena remained confused. Adrian lucra în business, știa că avea succes în import-export, dar never realized că had the kind of influence că could confront ce nice upscale restaurant. În restaurantul, Gabriel returned în bucătărie, feeling proud că a menținut standards. Spusă him, asistentului său, Ștefan, este important să maintain anumite atmosfere. Aquel persons don't understand the fino culture că creăm aici. Ștefan Marin, șeful de 32 años, felt uncomfortable about whole situation. Șef, poate was a puțin harsh. She seemed like nice lady. Ștefan, Gabriel răspunde sharp. In 20 years în această industrie, am learned că must protectă brandului. Clients vin aici pentru exclusivity, pentru să know they won't encounter persoane obișnuite. But în acel moment, Mihai approached rapidly din main dining room cu worried expression. Chef Ionescu, we have a situation. What now? Someone phoned requesting to speak to you urgent. Says it's about incident Q woman there earlier. Gabriel. Signs. Probably wants a file complaint. Take message, she'll deal with it tomorrow. Chef, the caller identified himself as Adrian Popescu. Gabriel stops. Numele sounded family, DAR unable to place it. Should I know assessed num? Mihai looks nervous. Chef, Adrian Popescu. I think he might be the Adrian Popescu de la Popescu Industries. Gabriel eyes widen. Popescu Industries was unul dintre largest construction și dezvoltare companies in Romania, but surely not the same person. Are you sure? He didn't give detalii, but voice suggested authority. He mentioned că his wife had umilința experiență here tonight. Gabriel begins to feel first stirrings the unease. Dacă really was that Adrian Popescu, schedule meeting pentru tomorrow morning, Gabriel instructed, and keep acest quiet pentru now. Dar întreabă himself was starting să nau la el.
That simple woman, could she really fi married la one of România cel mai powerful business magnates? De următoarea dimineață, la 9 alisem sharp, Black Mercedes S-Class se oprește în fața la Belle Epoque. Adrian Popescu, tall man în anii 50 cu silver grey hair și aura de calm authority, ieșea din mașină followed de two men in expensive suits. Personal assistant și company legal counsel, Adrian purta perfectly tailored charcoal grey suit care probably cost more decât monthly income in many family. But there was something understated about appearance. No flashy jewelry, no ostentatious display de wealth. Just quiet confidence de someone comfortable cu power. Gabriel, că had arrived early să prepare pentru meeting, waited in private. Dining room cu Mihai și manager restaurantului. All three men seemed nervous, still not entirely sigur că this était really the Adrian Popescu. Gentlemen, Adrian said, Kay entered room, shaking hands with professional coolness. I believe we have something to discuss, Gabriel cleared throat. Mr. Popescu, about any misunderstanding last night. Please, Adrian interrumpido cu raised hand. Let me explain why I'm here. He sat down, fixing Gabriel Q's steady gaze made chef uncomfortable. Woman care came to your restaurant last night was my wife, Elena Popescu. Gabriel felt blood. Drained from face. Elena Popescu. How did not make connection? She told me about your interaction, Q her. How you judged her based PE appearance. How you suggested, 'cause she didn't belong in your establishment. Adrian paused, allowing gravity the words to sink in. Mr. Ionescu, what you don't realize, 'că my family has been in food business pentru generations. My grandfather opened first. Restaurant în București în 1923. My wife taught school pentru 35 years before retiring to help manage family philanthropic efforts. Gabriel attempted to speak. Mr. Popescu, there's no misunderstanding, Adrian continued, firmly. Your behavior was documented by several witnesses. Elena asked for table. Instead, the simple, we're fully booked, care would have been reasonable response. You chose to humiliate her. Adrian stood, impressive presence filling room. Do you know, Mr. Ionescu, că my construction company built 3 of major hotels on this street, că I have investments in a dozen restaurants in this city, că my business relationships include every major supplier in Romanian hospitality industry? Gabriel voice barely audible. I had no idea că she is my wife? Că should matter? Adrian's voice remained controlled, dar edged cu steel. Tell me, Mr. Ionescu, how many other people have you treated this way? How many had to endure your judgment because they couldn't afford to dress in designer clothes? Silence in room was deafening. Gabriel realizes magnitude the mistake. I want to ask you something directly, Adrian continued. Do you believe a person's worth is determined by what they wear? Că dignity is privilege door for those who can afford expensive clothing? Gabriel stammered. Mr. Popescu, I sincerely apologize. I was wrong. Your wife, Elena, deserved respect. Every person deserves respect, Adrian corrected. Not because of their connections, nor because of their wealth, but because they sunt human beings. Adrian placed hand pe table, leaning forward. You built reputation by claiming to offer finest dining experience in city, yet you fail to understand that true hospitality begins cu treating every person that enters că door cu dignity. Gabriel was sweating now. How can I make this right? I'm glad you ask. Adrian settled in his chair cu expresia de man că had given careful thought la situation. Gabriel, I could destroy your restaurant cu single phone call. I could ensure că no supplier in this city does business cu you. I could make certain că your doors close within month. Gabriel trembled, fully realizing pentru prima dată power the man sitting across from him. But, Adrian continued, că would solve nothing. Elena și I discussed this la length. She doesn't want revenge. EA wants change. He gestured to his legal counsel, Queplas folder per table. Here's what going to happen. First, you will create comprehensive sensitivity training program pentru all staff.
Every employee will learn that dignity and respect aren't negotiable regardless the customer's appearance or perceived status. Gabriel nodded quickly. Yes, absolutely. Second, you will implement policy să rezerva certain number de tables each night pentru walk-in customers de all backgrounds. No more exclusive reservations only că allows discrimination. Adrian continued methodically. Third, you will create community program. Once monthly, your restaurant will provide free meals pentru families in need. Elena will help coordinate this through her work queue local charities. Gabriel felt relief washing Prinim. Mr. Popescu, these sunt all reasonable requests. I agree completely. I'm not finished, Adrian said firmly. Fourth, you personally will undergo training in hospitality management cu focus pe diversity. I'll arrange pentru with colleagues in industry. Then Adrian smiled pentru prima time since entering. She finally, tomorrow night, you will personally prepare și serve dinner pentru Elena și myself. She expressed interest to try your food when not being discriminated against. Gabriel stood quickly. It would be my honor, Mr. Popescu. I'll create something special. Just good food, respectfully served, Adrian replied. All we've ever wanted. As Adrian prepared to leave, he turned back. Gabriel, I want to share something personal to you. Elena has volunteered la soup kitchens pentru 15 years. She's helped raise funds to have fed thousands de pentru homeless. She's taught literacy la adult education centers. He paused to let that sink in. The woman you turned away has spent her life serving others cu less than she has. Yet you saw. Doar her modest clothing, she decided she wasn't worthy the seat in your restaurant. Gabriel felt ashamed. I clearly misjudged. You didn't misjudge. You refused to judge properly. There's difference. Adrian extended hand. I hope you learn. From this experience, după Adrian left, Gabriel called immediate staff meeting. He explained everything. His error, lessons learned, she knew policies that would be implemented. Things are changing, he announced. We will judge guests by their character, knew their capacity to afford expensive clothes. Every person that enters. Cador deserves our best service. 3 months later, Elena returned to restaurant. Gabriel personally greeted her cu warm, genuine welcome. Mrs. Popescu, I'm honored to have back. Your table este ready. They dined. Elena watched Q satisfaction car. Gabriel treated other customers. Young couple in jeans, elderly man in simple clothes, business executive in expensive suit. All Q, same warmth, she respect. This is how restaurants should be. Elena told Gabriel la end de meal. Good food, warm atmosphere, she dignity pentru everyone that enters. Gabriel smiled genuinely pentru prima time in months. Thank you, Mrs. Popescu. You și your husband taught me that true hospitality has nothing to do cu qui can afford to eat here, și everything to do cu how we treat those that trust us cu their business. This remarkable story demonstrates that person's worth cannot be measured by external appearances. Respect și kindness should be extended to everyone, regardless of their clothing or perceived social status. If this story touched you, she taught valuable lesson about treating people cu humanity they deserve, please like și subscribe pentru more inspiring stories de transformation și growth. Share this message so others learn that we all deserve to be treated cu respect, no matter how we look or what we wear. Together, we can create world where dining experiences și human interactions are based pe mutual respect, nu discrimination.